Hi, welcome to the first meditation Salut! for Bine love ați in the time venit of la the prima virus. meditație pentru iubire So în it is the vremea time of the virusului. virus, where I'm Deci speaking este from vremea Sedona right virusului, now. de We unde are vă still vorbesc chiar pretty much in acum, quarantine, din Sedona. and Suntem încă în carantină we're și talking about vorbim this whole lam despre rim acest is întreg about the time of lamrim. the virus. And Este I despre like vremea to think virusului. that if you and Și îmi I place să cred că do dacă a tu really și cu good mine uh, vom face practice o foarte during this bună retreat, if we practică practice în this timpul particular acestui curs, lam rim dacă vom practica section această very well, secțiune din that lamrim we foarte could bine, kill the virus, okay? I am mean, putea ucide acest if we virus. did some În regulă? love Vreau să to spun each că other dacă am dărui during iubire the time unul of the virus, altuia then we could kill în the virus. timpul virusului, atunci am So putea that's ucide what acest we're virus. actually going to try to do Deci that asta vom together. încerca să facem împreună, And bine? of course that involves Și desigur asta presupune the să ideas that we've been aplicăm learning. ideile pe This care le first tot week, învățăm. during prima the săptămână lam rim, we'll be A studying acestui the lamrim importance vom treating studia other people importanța kindly, tratării cu amabilitate especially in difficult times, okay? a altor Then the persoane, mai ales în Paul vremuri Rinpoche dificile. talks a lot Apoi Pamboka Rinpoche about how vorbește foarte powerful the mult seeds are. despre cât de When we puternice just sunt reach aceste out to semințe other people atunci când ne during difficult apropiem de times, like ceilalți the virus oameni în times, vremuri dificile, cum ar and we fi do something vremea for other acestui people. virus. Și So, in facem addition ceva to pentru that alți oameni. study, Deci, în plus, from studiezi that beautiful Tibetan din book, această which I think is minunată carte one of the tibetană, greatest books ever care written cred in că este Tibet. una dintre cele We're mai also gonna be importante doing cărți scrise meditations vreodată together. în tibetană. Vom These face are și brief meditații meditations. împreună. Acestea sunt In meditații general, it's scurte. better to make În meditations general, brief este mai bine să faci strong. meditații scurte If și you would like to puternice. repeat the meditations, you're Dacă welcome dorești să to. repeți You meditațiile, can ești do binevenit. once in the morning or once in the evening, Știi, like am putea that. face o dată But dimineața it's sau o dată better, seara, I de think, in exemplu. my experience, to Dar e mai do bine, cred, brief din experiența meditations. mea, I was să faci fortunate meditații scurte. to do a 3-year Am fost 3 norocos months, că am 3 făcut day retreat o retragere în solitudine de 3 ani, silence, 3 good luni, silence. 3 We kept zile, good silence. în tăcere, o tăcere bună. for that period from 2000. Am respectat to bine 2003. tăcerea în acea And, perioadă, începând din 2000 până During în that time, 2003, every 6 months, iar la fiecare 6 luni, before I went into retreat, my students asked me, înainte de a merge în "Could you retragere please în just, solitudine, elevii mei come m-au out and teach, întrebat, ai putea, a te rog, few să ieși days și să every 6 predai months câteva during this zile la retreat?" fiecare 6 luni în So I timpul said, I can do retragerii that, tale but I de will 3 be ani. blindfolded. Așa că am spus, pot And, face asta, I dar voi won't fi know if legal la there's ochi. one Și person nu voi there ști or there's dacă 1,000 există o people singură there. persoană And, acolo sau dacă există I o think mie it's de important oameni for my acolo. retreat Și cred că este that I important don't see pentru retragerea mea în anybody. So for 3 solitudine years, să nu văd pe nimeni. this is what we did. Deci pentru 3 ani After am about 2 făcut asta. years, După aproximativ I 2 was ani, thinking what would be very valuable mă for gândeam all ce ar of fi us foarte to valoros pentru learn noi toți să during one of those învățăm în teachings, timpul those uneia few din days of teaching every aceste year. predări, And acele câteva zile de predare în decided fiecare to an și am teach, decis să predau the last chapter ultimul of the Guide to the capitol Bodhisattva's al Way of ghidului Life Modul de viață al unui by Master Bodhisattva, Shantideva. So he scris de lived maestrul about Shantideva. El a trăit acum 1,300 years ago. 1300 And și you know ceva. the story. Yeah. He was accused știi of povestea. being a lazy monk, El a fost acuzat a fi un călugăr everyone leneș și toată he lumea wasn't credea a very productive că nu a person fost in o the persoană monastery. foarte harnică în And so, mănăstire. in order to have an excuse, Și astfel, pentru a kick avea o him out of the scuză ca monastery, să-l dea afară din they mănăstire, asked him to give a teaching. ei And au they cerut să thought, well, predea he o will învățătură și au crezut că give such a terrible teaching that el we va can predea tell cu him we don't atâta want a monk stângăcie like încât that in îi our putem monastery. spune că nu vrem un astfel de And călugăr în mănăstirea noastră. He got up on the teaching throne El s-a and he pus pe started to scaunul teach profesorului și a început să something predea he had written, which is called the ceva Guide ce to the scrisese, Bodhisattva's Way of Life. care se numește Ghidul despre modul And de it was viață al unui extraordinarily Bodhisattva. Și a beautiful. fost extraordinar de And frumos. everyone there was Iar toată lumea de acolo a incredibly fost amazed. incredibil And, de uimită. as he reached the 9th chapter, Și când a which ajuns is la about capitolul emptiness, 9, care he este despre started to vacuitate, rise up off a the început să teaching se throne. ridice în aer deasupra And he kept scaunului unde teaching, he preda. didn't stop. Și a And a continuat să few of the predea, nu s-a monks oprit. had the ability to fly. Iar câțiva they just călugări au avut flew capacitatea de a after zbura him și au and zburat they- după he was el teaching them și el in le the preda, sky. îi învăța în But cer. then he kept going higher and higher. Dar apoi el a Even continuat those să monks zboare din couldn't ce în ce follow mai him. sus și nici So măcar acei călugări nu Not l-au mai many putut people urmări. heard Deci nu the mulți end of oameni the famous au auzit ninth sfârșitul chapter about emptiness, which is one of capitolului the 9 greatest despre vacuitate, care technical este una din presentations of
cele mai mărețe emptiness in prezentări history, tehnice and it's ale poetry. It's all vacuității din incredible istorie poetry. și este poezie. Este Then o there's a poezie tradition that incredibilă. he taught another Apoi există o chapter tradiție cum că el a alone predat un alt capitol in the singur, sky called the chapter on cât timp era în dedication. cer numit capitolul And so despre this was dedicare. kind of a private Și acesta a prayer fost un fel de rugăciune that he made to privată himself. ce a făcut-o pentru el And the însuși. prayer went like this, Și you know, if rugăciunea era I cam așa. have done a good deed Dacă am făcut o by faptă bună, writing this poetry, scriind această really poezie, about how to be a bodhisattva. If that într-adevăr, was a despre good cum să fiu karma, un bodhisattva, then dacă a fost o I karmă dedicate bună, that atunci karma dedic to other people. acea I karmă dedicate that altor karma persoane. Dedic to all acea the karmă beings in the universe. tuturor okay? ființelor And din univers. În regulă. then he goes through Apoi all el the different enumeră kinds of beings in the toate universe tipurile de who ființe are din having univers care any au kind of trouble, which orice fel means de he goes probleme, through ceea ce every kind of înseamnă că trece în living revistă creature in the whole universe, fiecare which fel is de amazing. creatură vie din întregul For example, he univers, ceea ce starts este with the hell uimitor. realms. De exemplu, el And începe he- cu tărâmurile iadului He pictures the situation și in își hell, imaginează situația din describes iad. it, and El o then descrie și apoi face he does a prayer o rugăciune that the good karma astfel of încât writing karma his bună famous book, de a scrie celebra sa that carte, good seed will acea empty the hell sămânță realms. bună să and golească transform them tărâmurile into a iadului paradise. și să le So it's a transforme very- într-un paradis. And then he goes on to all the other realms. Și apoi merge of mai the departe la universe. toate celelalte tărâmuri And so din today we're univers. going to do a meditation. Așa că astăzi vom face based on meditație This text, we're bazată going to follow pe the acest same idea. text. Vom urma What aceeași is that idee. meditation? So in the Care este time of acea the virus, here in meditație? the time of Deci the în virus, vremea virusului, aici în timpul as we said virusului, before in this text, așa cum am spus înainte în if we acest can text, do anything dacă putem for face other ceva people pentru alte during persoane, an especially dangerous mai time, ales în a timpul unei special perioade time of dificile, worry and o fear perioadă specială de and îngrijorare, de danger for everyone frică in the world și right now, pericol pentru a toată very special lumea time. de pe glob, If we can este do o perioadă any foarte specială. small Dacă act putem of face kindness to orice other people, mic act de bunătate and față de alte you have seen persoane, and I have iar seen many of tu these ai acts of văzut kindness. și am I mean, văzut needless to say, multe din aceste the acte de doctors bunătate, and adică nurses in the inutil world, să they're spun că frightened. medicii și asistentele They medicale din know. lume sunt I read an speriați. article today. Someone from Știu, Princeton, am citit un articol who is a astăzi, cineva doctor de la in New Princeton, Orleans, care in este the US, medic and în New half the- Orleans, în half Statele the Unite, staff in her hospital came down with și the jumătate din virus. personalul din And spitalul nobody ei s-a left. infectat cu None of the virusul și doctors nimeni nu a and plecat. nurses left. Niciunul They din stayed. medici sau asistentele they medicale nu served au plecat, people. au rămas And și they au said slujit better oamenilor și au Others should spus, live. That was their mai bine alții motto. să trăiască. Better Acesta a others fost should motoul live. lor. Mai bine alții să trăiască. So, in our own small way, Deci, I think în every felul one of nostru us, mic, cred că during fiecare this dintre virus noi, time, în we timpul were acestei perioade de scared, virus, we were am fost worried about our speriați, jobs, am fost îngrijorați we de were locurile worried about noastre our de work, muncă, our de money. munca noastră, de banii We were noștri. worried that our parents would die. Am fost îngrijorați we că would părinții die, noștri or ar our putea kids would muri, die. sau noi, sau copiii noștri ar putea muri. And I think I can say probably Și not cred că pot spune many of probabil us were că nu mulți dintre bodhisattvas. noi erau We bodhisattva. didn't run to the hospitals to serve Nu am people. alergat la spitale pentru a ajuta oamenii. I have a friend today who volunteered to Am go un to a prieten care a hospital mers and să work. muncească voluntar la un spital. But you and I didn't really do that. Dar noi nu am But we făcut did asta. do some kind things. I think every Dar one am of făcut us și noi niște has lucruri bune. done Cred că fiecare from dintre deep noi a feeling, făcut ceva dintr-un in sentiment the middle of profund, our fear. în timp ce ne era I think we frică. all recognize that this was Cred că a cu toți recunoaștem special că time acesta for a fost o bodhisattvas. vreme This is a great specială time for pentru bodhisattvas. bodhisattva To și do any acesta este un small, moment nice thing for important other pentru people. bodhisattva și pentru a So face un we are lucru oricât de similar mic to pentru alți oameni. Shantideva, Master Deci suntem Shantideva, asemănători cu Shantideva, cu maestrul Shantideva, because a small kindness during pentru the că un virus mic times act during the de times of the bunătate în vreme de virus, în is timpul acestui equal virus, or este egal almost equal in sau power aproape egal în to putere writing the whole cu a scrie guide to the Bodhisattva's way of întregul life, ghid right? despre That's what we modul de learn. viață al unui bodhisattva. Nu-i așa? To do a Asta am small învățat. kindness Să facem un to mic another act living de being bunătate unei alte at a very ființe dangerous time. într-un moment is an foarte extremely periculos powerful seed. este o So let's sămânță extrem de dedicate, puternică. Așa că this hai seed. să Let's do a dedicăm meditation together. această sămânță. Hai să medităm And împreună.
I see, Și this is, by the way, this is called an acesta act of este, truth. apropo, okay? acesta And este numit un act al adevărului, în regulă? Meditations during Și this aceste Lamrim 5 course, meditații în timpul they are acestui all curs acts la of Amrim, truth. So what is an act of truth? acestea sunt toate acte ale It's adevărului. like shooting Deci a ce gun, este un okay? act al adevărului? E And ca și here cum you ai see a trage lady cu arma, shooting a da? gun. Și She's aici shooting at vedeți the o sky doamnă and there's a trăgând cu reason for arma. that. Ea trage în cer Okay, și the există bullet un motiv pentru asta, in the da? gun Glonțul din is those armă little nice things you did for other sunt people aceste during mici the virus, lucruri and they're still frumoase pe going care on, le-am right? făcut pentru alte persoane the în vreme de bullet virus in și le the gun. continuă, așa e. Deci glonțul The în bullet for the armă, act of truth glonțul pentru has actul to be adevărului some trebuie good să thing you fie did for other un lucru people. bun făcut pentru And alți oameni. shooting the gun, Iar trasul is cu called arma se dedication. numește dedicare. you Bine? give away Tu the dăruiești karma of karma some kindness, generată some de love actele de that you did bunătate, de during the time iubire of pe the care le-ai virus, făcut okay? în vremea So acestui this virus. Shantideva's Deci practice asta, practica lui is based Shantideva upon an act se of truth. bazează pe un act If al it's adevărului. Dacă e adevărat That I did one kind thing, că ai făcut maybe un to your singur neighbor. lucru bun, I poate pentru personally had vecinul met my tău. neighbors for the first time Personal during the m-am virus. întâlnit cu vecinii mei If pentru it's- prima and we dată în did vremea kind things acestui for each virus other. So if it's și am true făcut lucruri bune unul pentru I celălalt. did Deci one dacă kind este thing adevărat că to- eu am to făcut my un neighbors lucru during bun this pentru virus, vecinii mei în then timpul may the acestui virus be virus, killed. Okay? atunci fie ca May virusul the să fie virus ucis în be regulă, shot to the fie middle of ca the sun. So I just virusul să fie imagine tras în this mijlocul lady is, soarelui. you know, Așa că eu doar îmi shooting imaginez the această virus into the doamnă middle of the sun. I trăgând checked on virusul Google, it's 25 million degrees în in the mijlocul middle of the soarelui. sun. Am I verificat just pe Google, imagine sunt the 25 virus de milioane de grade în mijlocul being soarelui și doar totally imaginează vaporized, virusul by the power fiind of the complet sun, vaporizat okay? de By the puterea power of the soarelui. sun, Prin puterea soarelui, this virus is gonna virusul be va fi evaporat, evaporated, completely gone. So all of us, complet during dispărut. this Deci next noi toți, during în these 5 timpul meditations, we're going to acestor follow 5 meditații, Master vom urma Shantideva's sugestiile maestrului suggestions Shantideva in his din famous faimosul 10th chapter. său, capitol 10, And we're going to take some small good deed și we vom did lua o during the mică virus faptă bună pe care and am we're făcut-o în gonna timpul use it virusului și o vom folosi as ca an un act act of truth. If it's al true, adevărului. Dacă este adevărat, Geshe Michael spoke to his neighbors for că the first Geshe time. Michael a vorbit cu and showed vecinii some săi love pentru for each prima other during dată the și virus. au arătat iubire unii If pentru it's alții true, în vremea Then by virusului. this truth, Dacă este adevărat, atunci prin acest may adevăr, may the fie virus be ca ended pandemia să and se may termine people no longer și fie ca suffer. oamenii Okay, să so nu we're mai gonna do sufere în regulă. 5 Așa că vom parts to this face meditation. o meditație Let's din get 5 ready to părți. start. So please get Să ne comfortable. pregătim să începem. Deci, găsește o poziție We're going to confortabilă. start working Vom on sending începe help să trimitem ajutor to people of the universe. Okay? pentru oamenii din univers, bine? The very first part Prima of this parte a acestei meditation meditații will be to identify va fi să identifici one good thing you did during the virus. un okay? lucru bun Just pe care l-ai for me, făcut în to be vremea honest, virusului. I have a Găsește-o. neighbor Pentru who's a mine, să little fiu bit sincer, cranky. am un vecin care e un I've pic never ciudat. really gotten along with him. Nu am But prea avut during the treabă virus, cu el, dar în vremea we've virusului been extremely kind to am each other, fost and we have extrem de served buni each unul other cu celălalt și during ne-am the ajutat virus. I'm going to reciproc. take that În vremea good virusului deed. voi So lua first you această have to faptă bună. identify Deci mai întâi trebuie să some love identifici you gave to someone else gestul during de the iubire virus pe care le-ai times, făcut okay? în vremea And it's going to be a short virusului. Bine? meditation, 15 minutes, Și va fi o meditație Just scurtă, de think 15 minute. of one good thing you Gândește-te did la un lucru bun pe care l-ai făcut to overcome the, pentru a during depăși the virus time, okay? o situație în vremea virusului. Then there's an expression in English, it's a regulă. bad expression, okay? Există o expresie în engleză, o When I was a expresie kid, urâtă. Este in un school, copil la The teachers școală. taught us to kill flies. Flies have germs. Profesorii ne-au Flies are învățat să supposed to be omorâm bad. muște. We're Muștele supposed au to try to kill germeni, flies. muștele se presupune că sunt rele și noi My trebuie să parents would hand me a piece încercăm of să omorâm newspaper. muște. And Părinții you mei roll îmi it dădeau o up and you bucată try de to zahăr și kill the flies. faci And if sul you și kill încerci some, să your omori parents say, "Oh, you're a good boy." muștele și dacă omor Of câteva, course, that's a părinții tăi terrible spun, thing. Now I understand it was bravo, wrong. ești un băiat bun, știi? But there's a joke Bineînțeles in că este un English lucru called to teribil. kill a fly Acum with am a înțeles că a sledgehammer, fost with a greșit, very dar există o heavy glumă în hammer. limba Maybe I'll get you a engleză, să picture of a ucizi o sledgehammer. muscă cu un baros. And try Un to ciocan kill one foarte fly greu, with poate it. îți It vei means arăta imaginea overkill. unui We have baros. this expression Și să încerci să in omori English o called muscă cu overkill. un... Look, you know, that's Înseamnă like, exagerat. Avem această you know, expresie în trying to limba kill a engleză, fly with a exagerare. nuclear weapon. Uite, e ca și cum ai încercat să omori o too muscă much, cu armă okay? nucleară. Sau Why are we cum nu știu talking ce about în that? regulă. Ar fi prea mult. De ce vorbim despre To asta? send the virus A to the trimite middle of the virusul sun, în mijlocul to remove soarelui it from this world,
pentru a-l is scoate din această overkill. lume All right? este You could exagerare, just corect? snap your fingers and kill the virus, and Ei putea doar să-ți you don't have to pornești send degetele it să to the middle of the ucizi sun. But virusul și nu trebuie să trimiți în if mijlocul you soarelui, do an dar action dacă faci o which is acțiune extremely powerful, care este extrem de puternică, which covers the whole, care acoperă existing întregul univers then you're gonna- existent, it will hit the virus also. I'll say it again. atunci acea acțiune va lovi If you virusul de perform an asemenea. O voi spune din nou. which Dacă faci o impacts acțiune care On the influențează entire universe. întregul univers, Because the virus pentru că is a virusul tiny part of that este o universe, mică parte a it's going to kill the universului, virus also. va muri So și what I'm virusul. talking about, deci despre in this asta vorbesc meditation, în această meditație. we're going to imagine Ne vom sending imagina our că karma, trimitem act of truth, karma, to actul whole adevărului, sectors. către of the toate universe. zonele din univers. We'll cover the whole universe. By the end Și of vom the fifth, acoperi întregul meditation will univers. cover the Până whole la universe. sfârșitul celei de-a And then cincea meditație obviously vom the acoperi virus întregul is a univers. tiny part of the universe. Și apoi, It evident, will virusul, easily care be este o mică destroyed. parte a universului, va fi ușor de But we're going to distrus. do Bine? overkill. Dar vom face We're ceva gonna do something exagerat, for the whole vom universe. We're face gonna start ceva pentru întregul in the hell univers. realms, okay? Vom începe Now, în tărâmurile iadului. we don't believe in hell. Hell doesn't care whether you Acum noi nu believe in it or credem în not. iad. You Iadul can nu-i go pasă there. dacă tu crezi în el And sau many nu. people Poți do, merge acolo. okay? There are Și mulți o realms of fac, hell. da? Then there are Există tărâmuri ale simple iadului. explanations. I Apoi think sunt they simple were invented by explicații. people who saw hell. Cred că au fost And they inventate said, de oh, look, hell is, persoane care au văzut iadul. 3,000 feet under this, Și au spus, this uite, floor. iadul este la 3000 And de if you're picioare bad, you can go there, sub acest and you will burn in the fire. etaj. Și dacă ești rău, poți să te duci acolo, Christian știi? religion Și has verde în this foc tradition. acolo, Buddhist și tradition religia has the creștină same are această tradition. tradiție. Hindu also, Budismul Muslim are also. aceeași tradiție. So yes, we do Hindu, de believe in asemenea, hell, musulmanii la but fel. Deci da, noi it's not credem a în ea, dar place nu este un loc so many feet under the. aflat floor. la atât de mulți metri sub It's podea. a sector of the universe. Okay, Este o regiune a it's like universului. think of the universe as a bunch of. Este ca și cum gândiți-vă la univers concentric ca o grămadă spheres. de sfere And there- concentrice și acolo, in every part of the universe, în fiecare there's a parte a hell realm, universului, okay? există un tărâm al iadului. there's a hell realm. Există in un every tărâm part al of the iadului universe. în It's not, fiecare parte a universului. You Nu know, este, știi, below our feet or sub something like picioarele that. That's noastre not sau the ceva point. de genul There ăsta. are Nu asta e billions of ideea. beings Există miliarde de in every part of the ființe în universe fiecare living in parte a hell. universului care trăiesc în iad. Da? So during this meditation, Deci în timpul we're acestei going to take our meditații little virus vom love lua mica action. noastră acțiune de iubire din We're going to do an vremea act of virusului truth. If it's și vom true, face un act that al I was nice adevărului. to my Dacă e neighbor, adevărat we că am had love fost for each other for the drăguți cu first time, vecinul, dacă am avut then may all the iubire sectors unul pentru celălalt pentru prima dată, hell fie in ca this toate universe zonele be de iad din destroyed acest univers să and fie transformed distruse și transformate parks, Dharma parks, okay? Beautiful grădini Dharma Dharma, parks. în Okay, here we go. regulă, So în let's frumoase start. grădini Dharma. Let's just do it. Așa că hai să începem. Hai să Get facem. yourself ready, comfortable. Pregătește-te, Sit up Așa stă straight, have a confortabilă. nice smile, stai Drink drept, a zâmbește last bit frumos, of coffee. bea un ultim strop de cafea. Someday I'm going to tell you not to drink coffee. Într-o Okay, zi o să-ți spun să nu mai bei cafea, în get regulă? a nice smile on your face. Puneți un It's going to zâmbet be a frumos pe 15-minute față. meditation. Va fi o meditație de 15 minute. And it won't be very long. Nu va dura foarte So- mult. A short, Așa că o meditație focused, scurtă, sweet concentrată meditation is more powerful than și a long, drăguță este mult mai puternică decât una sort of lungă distracted one. Okay, here we și go. lipsită de concentrare. Bine, începem. Close your eyes. Închide ochii, Small smile. Hands zâmbește are ușor, relaxed. mâinile sunt On your relaxate lap. în poala ta. To get the energy we need to do this act of truth, Pentru a obține energia We de are care avem gonna- nevoie pentru a face acest act al adevărului, vom bring in front of us, we're going to invite our aduce teacher. în fața noastră, So vom think of invita your pe heart profesorul nostru. Așa că and gândește-te bring la them here, învățătorul inimii tale și In adu-l front of aici, you. în fața ta, bine? They're going to be meditating with us. Va medita cu noi. Then we'll come to our breath Apoi fii atent la and respirația we'll ta do 10 slow și vom breaths, face relax, 10 respirații happy, lente. smile on your face,
relaxat, fericit, Tummy is un slightly zâmbet pulled pe in. fața ta, Long exhales. abdomenul este ușor retras, expiră And let's lung count 10 breaths. Okay? și numărăm 10 Breath is the respirații. first half. Prima The jumătate in este breath is the second expirație, half. Here we go. iar 10 inspirația este a doua slow jumătate. breaths Începem. 10 to respirații settle lente, down the mind. ca să liniștim mintea. Now we're going to do an act of truth. Acum vom face un act al adevărului. Doing an act of truth requires A face un act al ammunition. adevărului Okay? You necesită have to have a muniție. În good regulă, deed, trebuie să ai o and faptă especially a bună. good deed that you've done. O faptă bună și specială pe So, care ai for făcut-o. the next few minutes, Deci pentru următoarele câteva let's be minute, quiet. în liniște, Think about, gândește-te the days when you first heard about la this zilele în virus. care ai auzit pentru prima dată started despre to acest spread virus around the și a world. început să se răspândească în In întreaga America, I lume. think we thought it wouldn't reach here or În something. America, cred că ne-am gândit că nu ar then ajunge it aici sau reached our ceva de genul country. ăsta. Și apoi a ajuns în țara And it noastră started to spread. și a început să se răspândească. And a sense of fear and confusion also În același spread. timp, un sentiment de frică și confuzie s-a And during răspândit. those difficult Și days, în acele zile which dificile, are still going on here, care continuă să fie și acum, I did do am făcut some beautiful things for other people. I was niște lucruri afraid. frumoase pentru alte I wasn't persoane. a great Mi-a fost saint during frică. this time. Nu am fost I un mare didn't sfânt în volunteer acest to timp. go Nu m-am oferit voluntar help să the merg, sick, but să ajut bolnavi. I did show kindness Dar am arătat to bunătate people around me. So think about oamenilor those din jurul kindnesses meu. you've shown. Deci gândește-te la bunătatea pe to care ai other people. arătat-o And I'd like you to altor choose persoane one. și aș vrea să alegi una. Choose one of the acts of Alege love unul din acele acte de that you have iubire shown to another pe person care le-ai arătat unei alte during the persoane days of the virus. în vremea virusului.
Now imagine the realms of hell. Acum imaginează stărâmurile And iadului. as you heard in the 10th Și după chapter, cum ai auzit dedication în chapter, capitolul 10, capitolul dedicării, from Master Shantidevas, din Ghidul Maestrului Guide to the Shantideva Bodhisattvas Way despre of Life, you modul de should viață al listen unui to the recording bodhisattva, sometimes. ar trebui să asculți înregistrarea cândva. There are Există places in this universe locuri în acest univers where people live in unde terrible oamenii trăiesc în durere teribilă all day, all night, toată ziua, toată for many, noaptea, many years. pentru mulți, dog mulți ani. Sees a chew toy, Dacă the câinele human vede o sees a jucărie pen. de mestecat, iar omul There are vede un also pix, beings who have hurt există other și beings in the ființe past, care au rănit alte ființe în have trecut, terrible bad seeds, care au semințe who see the teribile de pen as rele, fire, care văd pixul ca and pe they un see it, foc. they see it Ei îl văd pressed into their eye, fire imprimat în ochiul pressed lor, into their eye. foc The dog sees imprimat a în chew ochiul toy. lor. Câinele vede o jucărie human de sees a mestecat, omul vede un And there are pix. beings who have Și există very bad ființe seeds, care au semințe and they foarte see rele a stick of și fire văd un băț pushed into sau their eye. foc imprimat în There ochi. are such things. Există astfel de lucruri. Think about those people. We're going to try to Gândiți-vă la help them. acei oameni. Vom încerca să-i exist. ajutăm. Ei We can't există. really get into the mind Nu of a dog. putem intra cu adevărat în mintea unui We câine. can see dogs, Putem but there vedea are many câini, beings we cannot see. dar sunt multe ființe And they pe are care nu around le us. putem vedea. Și ele sunt în There are jurul beings nostru. Și Who există see the pen ființe as care fire văd pixul ca pe un foc, pressed slowly into their eye. apăsat încet în ochii lor. If it's true that I showed some love Dacă e adevărat că am arătat kindness puțină dragoste sau bunătate during this time of the virus, în vremea virusului, if it's true, dacă este adevărat, then may those atunci beings see fie me să mă vadă acele as a ființe real bodhisattva, okay? ca un May bodhisattva those beings adevărat, bine? Fie ca acele who ființe see the fire being pressed in care their văd eye, may focul they see presat în ochi, fie a ca person approaching ele să poată vedea o persoană care se Me. apropie, adică pe mine. as a bodhisattva. I see Ca un myself as a bodhisattva. normal person Mă in văd this ca un om world, normal în această lume, dar but by that good karma, din această karmă bună, the love that I showed in the time of the din virus, by iubirea pe that care good am karma, arătat-o în vremea virusului, May I de la acea appear karmă bună, fie as că a eu high să apar bodhisattva ca un mare to those bodhisattva beings. pentru acele ființe. If it's true I was kind once, Dacă este adevărat că am During the fost virus. bun odată în vremea virusului, may I appear fie ca eu să as a high apar bodhisattva ca un mare to those hell bodhisattva beings. pentru acele ființe ale Act of iadului. truth. Actul adevărului. And I wave my hand, Și îmi flutur mâna and a cool și această rain starts to fall. ploaie rece începe să It hits the cadă. fire in their eyes. Ploaia stinge focul din ochii lor. The pen, the thing that is a Pixul. pen in this world, Lucrul care which este is a pix în stick of această fire in their lume, world, care este un băț de foc în lumea lor, and the fire goes out. și focul se stinge. And this beautiful soft rain keeps falling. Și această ploaie ușoară curge Their eyes are într-una healed. și ochii lor sunt All the vindecați pain și durerea lor disappears. They open dispare. their eyes Ei își deschid new eyes. ochii, ochi noi, and they look around. și se uită în jur. Beautiful flowers everywhere.
Văd flori frumoase peste tot, o grădină frumoasă, beautiful trees, copaci frumoși, beautiful birds singing in the trees, păsări frumoase cântând în complete copaci, opposite of hell. opusul complet al iadului. If it's true I was kind once during Dacă the este virus, adevărat că am fost bun odată în vremea hell virusului, fie ca iadul be turned into să fie garden transformat într-o grădină of deathlessness, fără de garden moarte, of Buddhas. grădina lui Buddha, Each hell being, may they și become a Buddha fiecare in their own ființă din garden. iad fie să devină un Buddha Let's în spend some propria minutes lor there. grădină. Hai să petrecem câteva minute acolo. If it's true I was kind during the virus, Dacă este adevărat că am fost bun în vremea virusului, cu oricine, chiar și pentru câteva minute, may they see this pen called Michael. fie ca ei să vadă As a acest bodhisattva. pix numit Michael ca un It bodhisattva changes their world into a care paradise, le schimbă lumea într-un changes paradis, them into a Buddha. care îi schimbă într-un Buddha. Now let's please come back to your breath. Acum vină 10 înapoi la slow respirație. breaths. Fă 10 respirații Long lente. exhales. Expiră lung. And slowly you can open your eyes. I like to Încet, take a încet stretch poți deschide ochii. after meditation. Îmi place să mă întind după meditație. Take a good stretch. So Întinde-te. during this Deci, Lamrim, în we timpul sort of acestui designed, me and Lamrim, Tim am gândit designed eu the și Lamrim to Tim, go on for 5 weeks. am conceput And acest you'll be Lamrim să having dureze 5 3 săptămâni. Lamrim Și veți classes avea every câte week. 3 lecții în And this timpul fiecărei meditation, săptămâni. we'd like to encourage you to do it Iar every această day. meditație te încurajăm for să the o first faci în week. fiecare So zi, there'll be 3 prima classes. săptămână.
Deci vor if fi you 3 can, do lecții this și meditation dacă poți, maybe faci once a această day or twice a meditație day. o dată pe zi sau de And 2 ori that'll pe be for the zi. first week. Și During asta va fi the pentru prima second week, săptămână. we'll În change to a different timpul daily săptămânii a meditation. doua vom trece la o altă But the meditație same zilnică. chapter, the same Dar în dedication, același capitol, and the aceeași same dedicație sending the virus to the middle of the și sun. aceeași Okay, trimitere a thank you. virusului See în you in the mijlocul next soarelui. meditation. Mulțumesc, ne vedem la următoarea meditație.